Nu, că eu oricum n-am timp, mănânc mult în picioare, mestec, înghit bucăți întregi, mă grăbesc, știi și tu cum e când ești pe grabă și mănânci. A venit fata după o săptămână, a zis, du-te de aici, că eu n-am crezut în viața mea, nu mă mai doare spatele, zice, nu mă mai doare spatele de a doua zi de când am mâncat cina, prânzul și cina, a doua zi nu m-a mai durut spatele, ok, mi-a luat mai mult timp să mestec. El așa a descoperit la un copil care făcuse febră, a făcut ușoare fricțiuni în zona stomacului și el practic n-a făcut altceva decât să stimuleze țesutul, ca răspuns a stimulat organul și a văzut o îmbunătățire a copilului în câteva ore, 4 ore, 3-4 ore, wow. Prea mult cardio, îmbătrânește inima prea mult cardio. Poate, da? Exact același lucru se întâmplă din punct de vedere al organelor interne. Ele dacă îmbătrânesc, nu vor mai avea acea, să zic eu, energie. Practic folosim energie din viitor. O luăm din cantitatea din an și din calitatea acestora, pentru că îl punem să funcționeze organismul optim în momentul ăsta printr-un efort peste ce ar fi putut face în mod natural dacă am fi respectat un masticat normal, un cardio, un sport de bun simț, o dignă de calitate și nu mai știu ce. Da. Deci afectează foarte mult longevitatea. Ce este această terapie viscerală? Am auzit că tu te ocupi cu terapia viscerală. Ia vezi, e ficatul la loc sau e stomacul la loc? Poți să mi-l pui și mie la loc, te rog frumos? Oameni buni, noi nu punem ficatul la loc sau noi nu punem stomacul la loc. Asta o va face, bineînțeles, chirurgul dacă taie, deschide și intervine. Plombele care nu sunt șlefuite corespunzător, că de-aia zice stomatologul, mai calc așa și zi-mi, e prea sus, calci cum trebuie, închizi gura cum trebuie. Oameni, nu vă fie rușine, pe lângă că ați dat bani și trebuie să facă munca cum trebuie. Lasă că să mai tocește ea sau lasă că mă obișnuiesc eu cu ea. Te obișnuiești cu mușcătura aia, dar nu o să vă vină să credeți că dacă calcă mai mult decât trebuie, într-o parte se strânge musculatura din jurul articulației aici așa, nu va face altceva decât să se strângă foarte mult, să se tensioneze. Și să creeze un dezechilibru la nivel de fascie de sus în jos. Orice dinte lipsă care, dacă nu este pus implantul după 6-8 luni sau nu după o perioadă migrează. Exact, asta se întâmplă. Migrează dinții, se înfundă gingia, modifică ușor de tot poziția mandibulei și automat iar afectează poziția. Asta. Salut, sunt Florin Cușbă, specialist în fitness cu experiență de peste 20 de ani și de peste 6 ani antreprenor, dețin un centru de sănătate aici în București, Optimize Body Center. Astăzi am alături de mine pe Cristian Drăghiceanu, osteopat și fiziokinetoterapeut cu experiență foarte vastă și vom vorbi despre sănătatea viscerală și conexiunea acesteia cu longevitatea. Salut Cristi și bine ai venit! Salutare, bine v-am găsit! Cristian este la bază, cum am zis, osteopat și fiziokinetoterapeut, dar are și o experiență vastă și aș vrea de la tine, Cristi, să ne spui câteva cuvinte în ceea ce privește experiența ta. Da, am absolvit facultatea de kinetoterapie 3 ani de zile, pentru că apoi să urmez tot în cadrul facultății de kinetoterapie partea de neurologie și recuperare, se numea somatofuncțională și neurologică sau mai bine tradus recuperarea tuturor pacienților cu deficiențe neuromotorii, ca și exemplu cei care au suferit AVC-uri, atacuri ischemice și tot felul de astfel de afecțiuni care au rămas de pe urma acestor probleme cu un deficit motor, da? Și anume, jumătate de corp nu puteau mișca, hemiplegie, tetraplegie și tot ce implică. Am descoperit această ramură a osteopatiei despre care ai și specificat. Este totuși o ramură nouă în România mai ales, în afară, da, în Europa, Italia, că în Italia, Germania este foarte bine cunoscută, însă în România, să zic că a intrat așa pe piața noastră de vreo 6-7 ani și încă lucrăm la acest capitol. Am lucrat, revenind acum la experiența mea, am lucrat în sportul de performanță, am lucrat cu tenismeni ca Marius Copil pe circuitul ATP,
cu Horia Tecău și cu Simona Hale pe circuitul WTA. Am lucrat și la basket, am cochetat și cu acest sport, cu fetele de la Ucluj, care este o echipă de tradiție în basketul feminin, și cu cei de la Dinamo București. Am lucrat foarte mult, iar m-am reîntors în tenis, să zic așa, pentru că au fost anumite pauze în experiența mea cu sportivii de performanță. M-am reîntors la tenis, unde am lucrat cu loturile de copii și juniori, 16-18 ani, și cu lotul de seniori, pentru că apoi, bineînțeles, să fac o ruptură, să zic așa, definitivă cu sportul de performanță. Mă refer nu ca și cazuistică, cât a lucra cu ei și a sta cu ei, adică a fi terapeutul lor personal, în 2017, când, să zic așa, viața m-a dus pe alte meleaguri, în Dubai, unde am continuat cu recuperarea medicală și cu osteopatia, însă, după cum am spus, nu am mai lucrat în stafful sau cu stafful unei echipe sportive sau unui sportiv de performanță, ci am lucrat pur și simplu într-un centru wellness, sau mai bine zis, wellness, sau clinică. E normal, probabil în toată călătoria unui specialist, la un moment dat să faci și un pas către a te poziționa într-o zonă unde poți să ajuți cât mai multă lume, că viața de a merge cu sportivii te rupe foarte mult dintr-un loc și trebuie să călătorești foarte mult. Da, bineînțeles, asta are și plusuri și minusuri cu a lucra cu un sportiv, ca și plusuri, bineînțeles, o foarte mare experiență, te plimbi foarte mult, pentru că multă lume zice, mai ales în tenis, mergând la foarte multe turnee, îți dai seama, vezi atâtea locuri noi, oameni noi, prinzi, vezi expertize noi și așa mai departe, însă sunt și anumite minusuri, ca, de exemplu, cursurile, pentru că, ok, sunt niște cursuri in-site făcute de către ATP sau organizate de către alte cabinete sau clinici la care poate poți participa, dar timpul este destul de limitat atunci când te duci cu sportivii. Ceea ce este și normal, pentru că trebuie să le acorzi atenția ta și să le oferi ajutorul 100%. Nu te poți duce tu să te plimbi stânga-dreapta uitând de jobul pe care l-ai. Vreau să te întreb așa, ca punct de plecare, ce te-a atras așa de mult la domeniul de osteopatie? Deși lumea la general mă întreabă de ce ai ales domeniul recuperării, spre exemplu, și n-ai ales medicina sau să te faci chirurg. Visul meu era, trebuie să recunosc, era să fac poate chirurgie ortopedică sau neurochirurgie. Era undeva pe la, deși pare foarte de, să zic așa, timpuriu, de pe la 12-13 ani chiar mă gândeam la chestiile astea și încercam în creierul meu să trec plusuri și minusuri. De ce chirurgie, de ce nu chirurgie, de ce recuperare medicală, de ce nu aia, de ce aia la altă. Ca să dau un răspuns scurt și la obiect, am decis prin clasa 8-a spre a 9-a, dacă nu chiar în clasa, deci undeva la 14 ani, așa 14 spre 15 ani, am decis că este timpul, bineînțeles prospectând și piața, mai ales piața din România, nu doar all around the world așa, am decis că este, și am văzut mai ales exemple reale în jurul meu, este nevoie de un ajutor non-invaziv pentru pacienți. Pentru că poate o să-mi iau mult hate, dar piața deja este plină de tăiat, înlocuit, și anume de chirurgie, care bineînțeles nu sunt împotriva ei, să nu fiu înțeles greșit, unde este nevoie o facem fără doar și poate, da, unde este singura sursă de îmbunătățire a situației sau a stării pacientului. Însă nu s-a, să zic așa, investit așa de mult, mai ales în România, la capitolul ăsta de a ajuta fără a tăia sau fără a da pastile neapărat. Da. Și am încercat să ajut pe cât de mult posibil din exterior, cum se zice, cu mâinile mele și cu cunoștințele mele din exterior, astfel încât să nu las așa zisele leziuni asupra țesutului și asupra sistemului nervos, cât și a organismului ca întreg. Da, asta vine și ca o paralelă, exact ce spuneai vis-a-vis de chirurgie. Într-adevăr, medicina alternativă în alte țări e mult mai evoluată și mult mai acceptată și mult mai bine integrată și poziționată și, într-adevăr, la noi eu observ, deși dețin centru de sănătate, observ că abia acum își arată real
prezența, beneficiile nu trebuie să le arătăm noi, că ele sunt și lucrăm foarte mult în prevenție, dar real beneficiile ele sunt și cred că în următorii 10 ani, nu zic ceea ce faci tu, dar medicina alternativă și osteopatia și alte ramuri cred că vor fi din ce în ce mai prezente și necesare, vitale, aș putea zice. Osteopatia, după cum ai întrebat, ca să mă întorc, pentru că a fost foarte interesant, până știi cum e, până nu ți iei un șut în fund, nu faci pasul ăla înainte. Asta cu osteopatia am ales-o pentru că mi-am amintit exact dându-ți răspunsul acum la partea de ce am ales partea de recuperare medicală. 2014 sau 15 eram cu Marius Copil, poate el după ce o să vadă asta își amintește mai bine anul, eram în cabinetul unde se desfășurau terapiile și am asistat, pot să zic fără să vreau, la un tratament efectuat, executat, cum vreți să ziceți, de către, am uitat numele, Pierre și un francez în fine, fizioterapeutul lui Alexandru Zverev, binecunoscutul tenismen, în care am observat, el fiind osteopat, cam toți de pe circuitul ATP sau în sportul de performanță au la bază școala de osteopatie pe lângă alte studii. Da, am rămas în momentul ăla fascinat de cum a putut vedea corpul global și astfel încât să creeze un plan pe moment de recuperare, cât să-l și trateze pe pe Zverev, care urma să joace în vreo 2 zile sau 3 zile și avusese o entorsă, nu foarte gravă, dar o entorsă totuși cât să-l țină, putea să-l țină pe bară 3, 4, 5 zile sau o săptămână să piardă al doilea tur fără doar și poate, primul tur, pardon, fără doar și poate, dar am văzut pur și simplu cum a reușit să aplice, având noțiuni de anatomie biomecanică și știind corpul ca și întreg fiziopatologie, toate alea, cum a reușit să-l trateze el. Da? Ok, nu doar după ședința aia, să nu se înțeleagă că a făcut minuni sau magie și... Nu, dar cum a reușit să îmbunătățească și să găsească cauzele care au dus la acea întorsă și cum, bineînțeles, a reușit să-l pună pe picioare. Da, i-a mai făcut încă 1-2 tratamente. Da. Bineînțeles, alte tehnici s-au repetat aceleași tehnici, dar cum a lucrat cu procesul inflamator despre care o să vorbim, cum a reușit să-i realinieze bazinul, cum a găsit niște disfuncții la nivel de umeri sau sacru sau de mandibulă, cum este bine știut în osteopatie și, bineînțeles, aplicând aceste tehnici a reușit. După ce am văzut live, să zic așa, abordarea lui, bineînțeles că am rămas fascinat și trebuie să recunosc, pe lângă el am mai văzut osteopații, fizioterapeuții turneului, care sunt separați de terapeuții personali ai jucătorilor, da? Am văzut acolo cum acești terapeuți ai turneului, care aveau respectiv 23-24 de ani, fie de vârstă cu mine, fie în momentul ăla, fie cu 1-2 ani mai mici decât mine, am intrat în pământ de rușine când am văzut ce cunoștințe aveau ei. Bineînțeles, ei făcuseră școala în Australia, unde au o școală foarte puternică din punct de vedere al osteopatiei, mai ales cât și a recuperării medicale. Am observat, sau mai bine zis, cu părere de rău pentru mine și cu o durere în suflet, am realizat cât de departe eram eu. Vă dați seama că m-am simțit, mi-a fost rănit orgoliu, dar trebuia totuși să conștientizez și să zic, asta este, te repliezi, te întorci acasă, normal. Dai căutare, vezi unde se poate face osteopatie sau unde poți face cursuri de așa natură încât să primești acest know-how, da? Astfel încât să poți ajuta nu doar sportivii, pe oricine, orice pacient apelează la ajutorul tău. Și cum să zice, dacă nu primeam acel șut în fund atunci, poate n-aș fi făcut pasul înainte. La fel de ușor puteai să nu observi asta dacă nu erai de felul tău interesat și pasionat de domeniul tău. Puteai să vezi aia în acel cabinet și zici, ok, faci o terapie, lasă că o să învăț, nu ți se aprindea un beculet. Dacă tot am ajuns în punctul ăsta, hai și să zicem ce este osteopatia. Da, osteopatia este partea medicinii alternative, pentru că mulți, sau mai bine se creează o confuzie în capul oamenilor. Da, nu este nimic rușinos, pentru că este o problemă între terapiile alternative sau medicina alternativă și medicina cea clasică.
Asta mai mult în mintea oamenilor din România, să zic așa. Da, eu aș puncta aici altceva. Este poate o problemă de moment, dar eu văd în următorii ani că va fi pe aceeași linie și la noi. Ea este la nivel mondial, sunt atâția oameni care se tratează cu medicină alternativă de boli foarte grave, cum ar fi cancerul și așa mai departe. De ce să... Nu, e doar o problemă de moment. Așa este. Deci este o parte a medicinii alternative care nu are rolul decât de a terapeutul cu propriile mâini, nu are treabă cu masajul, pentru că mulți creează confuzia asta și se fac glume pe capitolul sau la adresa acestei, să zic, terapii, în care terapeutul cu mâinile încearcă să găsească toate disfuncțiile, respectiv, mai bine zis, toate blocajele organismului, dar toate blocajele organismului să înțeleagă din punct de vedere locomotor, structural. Da? Dacă se găsesc alte blocaje de natură internă, vreun organ sau vreo carență sau așa mai departe, noi nu avem rolul decât diagnosticând sau văzând chestia asta, da? Diagnosticând mă refer nu dând un diagnostic clar și precis, hepatită sau ceva, nu. Noi nu avem rolul decât să ghidăm pacientul să se ducă către alt specialist, da? Pentru că osteopatia se îmbină foarte bine cu, nu știu dacă vreau să greșesc, dar 90% din toate ramurile medicinii, da? Că este cardiologie, că este ortopedie, deci nu e doar pentru ortopedie, apropo asta, sau neurochirurgie, gastroenterologie, stomatologie, pentru că e vorba de postură și articulația temporomandibulară, endocrinologie și așa mai departe. Dacă eu văd niște disfuncții interne, să le numim așa, eu voi ghida pacientul către un specialist de pe acea ramură, specializat strict pe ramura aia, pentru ca el mai apoi să îl, bineînțeles, diagnosticheze, să-i facă niște investigații și așa mai departe. Cu alte cuvinte sau ca o deducție, nu mi se pare deloc ușor să fii osteopat, că poți observa mai multe direcții și asta nu poți să faci decât dacă ești foarte educat, pasionat și ai un cumul foarte mare de informații pe mai multe ramuri. Da, este practic un scan, dacă vreți să-l numim așa, un scan al pacientului, de fapt mai bine zis al corpului și al organismului pacientului, astfel încât găsind aceste disfuncții îl ghidăm către specialist sau dacă găsesc niște disfuncții care țin, să zicem, doar de mine ca terapeut sau de alți terapeuți, să încercăm să deblocăm sau să desfacem, dacă vreți să zicem așa, acele blocaje, astfel încât noi practic suntem niște... îmi place să zic, de fapt îmi place, așa ne numim, noi suntem niște facilitatori, nu niște vindecători, nu suntem un guru sau ceva de genul ăsta, suntem niște facilitatori, adică practic ce? Eu repun corpul pe linia normală de funcționare, astfel încât corpul să se vindece singur. Pentru că are capacitatea corpului de a se vindeca singur dacă este în parametri optimi, psihoemoțional, alimentar și toate, absolut toate ramurile. Bun. Hai să trecem și la tema pe care vreau să o abordez astăzi, legătura strânsă dintre osteopatie și sănătatea viscerală. Spune-mi un pic cât de importantă este sănătatea organelor noastre în ceea ce privește longevitatea. Orice mică perturbare a viscerelor sau a organelor interne va conduce automat către un proces inflamator crescut și un pH schimbat. Acest proces inflamator crescut nu face altceva decât să degradeze din punct de vedere, bineînțeles, corpul celular și astfel încât, uite, exemplul cel mai bun este vin pacienți cu ficat gras sau steatoză hepatică, care este boala ficatului non-alcoolic. Toți pacienții care suferă de acest ficat gras, după cum ați observat, fără a fi de specialitate să zic așa, arată mult mai îmbătrâniți. Da? De ce? Pentru că ficatul suferă. Ficatul e îmbrăcat practic într-o cămașă de grăsime, dacă vreți să-i zicem așa, și acest lucru nu face altceva decât să încetinească funcțiile ficatului, care îndeplinește peste 400 de funcții, printre care cea de detoxifiere și automat scădere și a inflamației. Aici mai intră și rinichii și suprarenalele, bineînțeles.
Și astfel, el fiind boxat, da, nu face altceva decât să te facă să arăți mai bătrân decât ești și nu că doar te face, ci și arată niște studii că îți scade pur și simplu chiar și rata vieții între 3-5 ani. Cam așa. Și cum poți ajuta ca osteopat în direcția asta? Păi să explic un pic, ca să nu se creeze un mare semn de întrebare, ce este această terapie viscerală. Păi terapia viscerală, pentru că vin foarte mulți la mine în cabinet și mă întreabă amuzi că tu te ocupi cu terapia viscerală. Ia vezi, e ficatul la loc sau e stomacul la loc? Poți să mi-l pui și mie la loc, te rog frumos? Oameni buni, noi nu punem ficatul la loc sau noi nu punem stomacul la loc. Asta o va face, bineînțeles, chirurgul dacă taie, deschide și intervine. Oricum, ca să fac așa o mică anatomie, ați văzut. Ideea este că dacă se taie sau se scoate unul dintre organe, spațiul nu va rămâne liber acolo. Mulți credeau că rămâne liber ca în cartea de anatomie sau ca pe un mulaj. Ei de pe mulaj scoți, spre exemplu, impropriu spus acum, scoți ficatul cu totul, nu o să se poată trăi fără ficat, îl scoți cu totul și spațiul ăla rămâne liber. Nu o să rămână liber, pentru că corpul are o inteligență de așa natură încât spațiul ăla va fi ocupat de către restul organelor. Ele își vor face spațiu, să zicem așa, și vor umple acel gol. Revenind după această acest mic exercițiu de imaginație și revenind la ideea că eu nu pun sau niciun osteopat nu va pune un organ la loc, noi ca și osteopați, iar ca să fie bine înțeles, nu tratăm organul direct. Nu pun mâna pe ficat, deși poate anatomic știm plus minus unde se află ficatul, da, sau unde se află intestinul subțire sau intestinul gros, ca și alt exemplu, dar nu voi lucra ficatul, da, direct, astfel încât să... pentru că nu poți accesa din exterior ficatul direct. Direct îl poți accesa doar tăind și intrând pe el, e ceva corect, absolut normal și pur anatomic și fiziologic. Nu vom face altceva ca osteopați decât prin intermediul mâinilor, da, să încercăm plus minus, știind bineînțeles anatomie, da, să situăm mâinile acolo unde, pe organul pe care, ficatul, despre care vorbeam acum, să situăm mâinile pe el și să încercăm să stimulăm fascia, acel țesut de legătură care îmbracă întreg organismul și bineînțeles și organele, să stimulăm fascia care ia la rândul ei să stimuleze organul să funcționeze corespunzător și ce mai putem să facem? Să stimulăm ligamentele. Asta e pură anatomie, nu are nicio treabă cu science fiction sau ceva. Stimulăm, pentru că aceste organe sunt ținute, atașate în cavitatea abdominală de către ligamente și fascii. Da. Despre care vorbeam. Deci stimulăm cele două, fascia și ligamentele. Stimulând ligamentul, este ca și cum am face un stretching. Exact, asta vreau să întreb. Cum anume le stimulezi? Spre exemplu, o să arăt așa. De exemplu, ficatul, care este un organ mare și un organ plin, da, și are 3 ligamente extrem de importante, nu vom face altceva decât să facem niște mișcări nu sunt niște mișcări ample de stretching, de exemplu, sau de mișcare ca la flexia cotului, ci să îmbrăcăm din anterior și posterior, da, zona ficatului. Deci automat punem mâna pe coaste, pentru că ficatul este practic fix sub ultimile 2-3 coaste, da? Să îmbrăcăm zona aia și să facem niște mișcări subtile, foarte, foarte profunde și ușoare, astfel încât să întindem țesutul și o să vedeți că pacientul, chiar el, fără să fie din domeniu, fără să vă fie, să zicem așa, prieten sau ceva, să nu vă supere, o să zică: Mamă, dar chiar se simte cum se întinde într-o direcție, în partea aia se întinde ficatul. Sau, pentru că tu mișcând subtil și intrând în profunzime și mișcând organul, vei întinde ușor atât fascia cât și ligamentul. Întinzând ligamentul, nu faci altceva decât deci îl vei streciui, nu-l întinzi și rămâne ficatul acolo, da? E ca și cum mai faci o întorsă, dacă rămâne glezna în poziția aia, automat e ruptură de ligament sau alt diagnostic. Nu,
se întinde și revine. Tu îi creezi practic o elasticitate organului. Creând această elasticitate, care are același principiu ca la musculatură sau la articulații, crești vascularizația în zonă. O vascularizație bună în zonă înseamnă o oxigenare corespunzătoare o oxigenare celulară și implicit o refacere corespunzătoare sau o funcționare corespunzătoare și automat o refacere a organului în sine. Dacă tot am vorbit de ficat, ce alte organe sunt abordate din perspectiva asta, la fel de importante? Absolut toate organele pot fi abordate din punct de vedere osteopatic în această terapie viscerală. Da, se poate lucra și pe colonul ascendent, pe colonul descendent, pe cel transvers, se poate lucra pe stomac, se poate lucra pe ovare, se poate lucra pe vezica urinară. Uite, poate chiar o să vorbim despre niște disfuncții pe care, de exemplu, sau mai bine zis niște anomalii, dacă vreți să-i zicem așa, a unor organe pentru care medicina clasică nu prea a avut rezolvare. A existat, există o limitare, cum și în domeniul nostru există la un anumit punct o limitare. La un moment dat, știi cum, ajuți și la un moment dat te oprești undeva și spui până aici am putut. Mi se pare mai corect și mai frumos, așa să zici. Da. Zi-mi puțin, ca și factori a unui stil de viață, ce factori pot influența sănătatea organelor interne? Ca și factori pot fi factori de natură fizică, chimică, posturală. Aici vreau să ajung. De ce posturală? Păi să luăm două exemple, să zicem așa, mari și late. Unde implică, bineînțeles, și latura psihoemoțională. Și anume, sunt foarte mulți care, din punct de vedere, uite, fetele, în adolescență le cresc sânii. Da? Se rușinează dacă nu părinții sau cineva atât părinții sau poate cineva de specialitate nu comunică cu ele într-atât de frumos și corespunzător încât să le spună, uite, este ceva normal, fiziologic să-ți crească sânii, nu trebuie să te cocoșezi, să te rușinezi și să te închizi. Închizându-te așa stând cifozat se numește, nu vei face altceva decât să blochezi, de exemplu, plămânii. Pentru că se lucrează, terapia viscerală se lucrează și la nivelul pleurei, plămânilor. Ce faci? Stând așa și blocând plămânii, automat blochezi activitatea plămânilor și a cutiei toracice. Cutia toracică stând foarte mult timp. Nu că stai o zi, 2, 3. Mă refer aici la luni, ani, ceea ce se întâmplă. Da? Pentru că o astfel de etapă în viața unei fetițe sau unei adolescente nu durează o săptămână, 2, durează luni de zile, poate chiar ani. Neavând o oxigenare corespunzătoare, restul organelor nu funcționează, creierul nu va funcționa, inima la fel nu se va dezvolta și poți dobândi, pe lângă cifoză, poți dobândi o disfuncție la nivelul plămânilor, inimii, ficatului. Tu ai adus în discuție doar partea de sân, dar deduc de aici că și cea mai populară acum postură de la telefoane sau computer poate fi aceeași direcție. Da, urmează aceeași direcție. Am zis asta pentru că aici, uite, am dat exemplu pentru că nimeni nu s-ar fi gândit că din punct de vedere emoțional fetele și-ar fi putut strica postura stând așa și ascunzând. Dar da, dacă vorbim despre, să zicem așa, boala secolului 21 și anume sedentarismul și anume pozițiile vicioase, pentru că sedentarismul nu înseamnă doar că nu te miști, ci înseamnă și statul în anumite poziții vicioase prelungit. Da? Adică să stai pe telefon sau pe calculator sau pe laptop să te joci în această poziție. Sau pe canapea, așa, schimbând unghiul, închizând iară foarte mult cutia toracică și stând așa ori întregi, sau în metrou la fel, stând așa sau cu capul foarte mult aplecat, automat se afectează atât postura cât și organele interne, pentru că organele interne sunt influențate de către postură. Și invers, dar și ele pot fi influențate
deci nu sunt influențate doar dintr-o singură direcție și viceversa se poate întâmpla, dar foarte mult pot fi influențate de postură, organele, de postură și de aparatul locomotor. Uite, de asta am vrut să pun și întrebarea și să fac highlight pe postură, pentru că atunci când zic ce factori influențează organele interne, majoritatea oamenilor se gândesc, ok, în viața de zi cu zi la ce? Oare mâncare, oare nu știu ce? Da, dar asta e un alt subiect și vreau să ajung la factorul de postură. Hai să vedem din punct de vedere al alimentației. Poate alimentația neadecvată sau modul în care mâncăm, viteza, mestecatul și toate astea, cât sunt ele de importante în a păstra sănătatea organelor interne și automat sănătatea organismului? Clar, alimentația joacă un rol primordial pentru că automat afectează direct organul. Aici nu mai intervine aparatul locomotor, intervine strict alimentul care în sine, calitatea lui va influența foarte mult ficatul, stomacul, colonul, bineînțeles, va duce la acel proces inflamator despre care vorbeam crescut și foarte mult timp, care dacă persistă va degrada în timp atât organul cât va degrada și articulațiile, pentru că mulți pacienți resimt dureri articulare ce sunt datorate toxicității ficatului sau acestui proces inflamator datorat și a ceea ce se află în colon, a calității produsului final. Dar uite ce mă influențează. Mi-a venit acum în cap un exemplu real al unei paciente acum 4 ani de zile. Apropo de mestecat, la asta mă refer la masticații. Totul pornește de când intră alimentul în gură, de când ia contact cu saliva, de când se face masticația și apoi mai departe restul procesului. A venit o pacientă în clinică care n-a venit la mine direct, a fost la un coleg care acuza, oameni buni, dureri toraco-lombare, adică în zona lombarului și a toracelui. Remene făcut, nimic diagnosticat real, nu hernii, nimic altceva. Și încercând așa, întâlnindu-mă cu ea pe sala de kineto, am început să-i pun, să zic așa la întâmplare, niște întrebări. Te grăbești când mănânci? Faci masticația corespunzătoare? Nu, că eu oricum n-am timp, mănânc mult în picioare, mestec, înghit bucăți întregi, mă grăbesc, știi și tu cum e când ești pe grabă și mănânci. Și îi zic, măi, cam cum mănânci tu? Mănânci cum mănâncă câinii, pisicile sau animalele în general mănâncă nu prea mult mestecat. Da, mănâncă. E datorată și, bineînțeles, dinților și îi zic, te rog eu frumos, dacă se poate, încearcă o săptămână, da, nu mai mult, încearcă atunci când mănânci să încerci să-ți acorzi timp și să faci o masticație corespunzătoare, să-ți acorzi mai mult timp să mesteci mâncarea și spune-mi dacă ți se modifică pur și simplu starea. A venit fata după o săptămână, a zis, du-te de aici, că eu n-am crezut în viața mea, nu mă mai doare spatele, zice, nu mă mai doare spatele de a doua zi de când am mâncat cina, prânzul și cina, a doua zi nu m-a mai durut spatele, ok, mi-a luat mai mult timp să mestec, da, fără doar și poate, ăsta e singurul preț, dar nu mă mai doare spatele, este incredibil. Deci eu zicea, n-am putut să cred că dacă nu nu am o masticație corespunzătoare să duc bucăți întregi în stomac, practic ce s-a întâmplat? Stomacul se chinuia cu bucățile alea mari de mâncare să le digere, da? Digera cât putea să digere sau cum digera, după aia să mai plimba prin colon cum să plimba bucata cât e, da? Și gândiți-vă ce perturbare era la nivelul organelor interne și automat ce perturbare se producea plimbându-se prin intestinul subțire, prin colon, tot procesul, ce perturbare se crea la nivel și de aparat locomotor, și anume dureri lombare. Practic o cauză la care nu s-ar fi gândit și în același timp o soluție care niciun medic, fără hate, dar niciun medic, fiecare pe specialitatea lui, nu putea să diagnosticheze pentru că nu ținea de el. Da, că a fost noroc, că n-a fost noroc. Ideea este că am gândit-o logic și am zis, hai să încercăm și varianta asta. Da. Pentru că știu că ca și masticație nu-i voie să înghiți bucăți întregi, da? Da. Nu este normal. Am zis, haideți, în capul meu, haideți să încercăm și
chestia asta și să eliminăm, că practic ne permitea și timpul, nu era ceva, să zicem, foarte grav, da? Că nu, practic nu e la ghici sau la loto sau nu jucăm o loterie, da? Unde îți permite situația și subiectul, aplici niște tehnici să vezi dacă la primele tratamente nu reușești, dar dacă nu reușești și îți permite, cum spuneam, aplici și chestiile astea. Dar ideea e că cine s-ar fi gândit, poate, că o simplă, deci este practic, e o prostie, e la mintea copilului, asta trebuie să recunosc eu. E la mintea, dacă e așa din exterior, nefiind din domeniu, e la mintea copilului să zici, să stop, mesteci, da, stop, mestecă cum trebuie și o să vezi că o să te simți mult mai bine. Și nu vei încărca colonul, nu vei încărca stomacul, nu vei încărca ficatul, pentru că trebuie să proceseze mult și să lucreze mult mai mult. În loc de exemplu 100%, trebuie să lucreze poate 200%. Ca să fărâmițeze sau să descompună alimentul. Și automat această energie extra pe care o depune organele să descompună și așa mai departe, ar putea influența longevitatea, că vreau să aducem și asta în discuție. Cât de mult influențează faptul că organismul depune efort dublu, triplu pentru a funcționa normal, longevitatea? Da, nu vor face altceva decât să îmbătrânească organul mult mai mult și îmbătrânind organul, și anume, dau un exemplu, iară ficatul, că ne tot învârtim în jurul lui, forjându-l prea mult, el nemai îndeplinindu-și funcțiile, va duce la chestia asta, va scădea din longevitatea organismului și implicit a individului. Pentru că nu se întâmplă, plus inima va fi forjată. Da? Pentru că ea va trebui să pompeze. De exemplu și la orice stres. E ca și cum ai face un sport de ai face cardio. Cardio, da? la alt nivel sau la alt nivel, pentru că și tu știi, bineînțeles, mult mai bine, prea mult cardio te poate îmbătrânește inima, prea mult cardio. Poate, da? Exact același lucru se întâmplă din punct de vedere al organelor interne. Ele, dacă îmbătrânesc, nu vor mai avea acea, să zic eu, energie să ajute corpul să depășească, să zic așa, toate... Practic folosim energie din viitor. O luăm din cantitatea din an și din calitatea acestora, pentru că îl punem să funcționeze organismul optim în momentul ăsta printr-un efort peste ce ar fi putut face în mod natural dacă am fi respectat un masticat normal, un cardio, un sport de bun simț, o dignă de calitate și nu mai știu ce. Da. Deci afectează foarte mult longevitatea. O afectează și oamenii nu știu chestia asta, că afectând un organ prin alimentație și prin lipsa mișcării, își pot, își pot distruge viața. Real. Bun, și dacă tot am ajuns la punctul ăsta unde sunt atâția factori care influențează și consumă energia organismului, cum intervine osteopatia în direcția asta? Osteopatia va interveni din exterior prin mâinile terapeutului, care va încerca să stimuleze, după cum am spus, fascia și ligamentul, astfel încât să deblocheze motilitatea, să numește, sau mai bine zis, mișcarea organului, pentru că organele trebuie să aibă și ele o mișcare, să respecte o mișcare fiziologică, ca și, de exemplu, orice altă articulație. Fac o mică paranteză, nu mulți rămân, dau un exemplu, cu un umăr blocat sau înghețat, și ei zic că, las, că dacă poți să miști mâna până atât e destul, eu pot să-mi desfășur activitățile de zi cu zi. Măi, oameni buni, orice diminuare a range of motion-ului, așa se numește, adică a unghiului, gradului de amplitudine a unei articulații, nu va duce altceva, de exemplu, dacă este umărul afectat, va duce către distrugerea cervicalei și așa mai departe, pentru că sunt în lanț. Așa este și la organe. Dacă organele nu au acea motilitate pe care noi o probăm atunci când facem mișcările, afectează
afectează funcția lui și automat și A celor funcțiile din jur, aparatului locomotor. Și apropo de asta cu longevitatea, dacă ficatul, în afară că dacă ficatul își pierde energia și nu mai funcționează corespunzător, sunt foarte mulți oameni, dacă au o constipație cronică sau ceva, vreo dereglare la unul dintre organe, iară vor căpăta acea postură despre care ți-am spus, involuntar, la nivel de subconștient, se vor închide în ei. Închinzându-te, nu se întâmplă altceva decât două chestii marșilate. Nici organele nu se vor mai iriga corespunzător, nici creierul și al doilea lucru, întreg organismul, tot aparatul locomotor, și el se degradează pentru că stând în unghiul ăla nu se vor mai oxigena cum trebuie toate structurile. Și asta mă duce la Adică altă... lipsa oxigenării Pur și simplu, da. afectează pur și simplu longevitatea. Adică asta chiar este demonstrat științific. Și atunci mă duce la o altă întrebare. Să zicem, sănătatea organelor precară poate afecta sănătatea mentală? Da. Aici intră nervul vag. Okay. Mulți au auzit despre nervul vag, care pleacă din sistemul nervos, pleacă și irigă, ajunge până undeva pe aici, deasupra stomacului ficatului. Deci, asta este și o terapie, să zic așa, pot să dau și niște sfaturi, să zic așa, ce pot face. Dacă acest nerv vag este blocat, cum ne dăm seama dacă este blocat nervul vag? Avem probleme cu somnul, insomnii, avem stări de agitație sau suntem irascibili, avem o lipsă, anxietatea poate fi. Ce mai poate fi legată de disfuncția bătăi neregulate ale inimii, funcționarea necorespunzătoare a plămânilor, anxietăți, depresii, bineînțeles, dacă nu sunt deja diagnosticate și datorate unei traume sau altor factori. Din perspectiva asta, din funcționarea. Cum putem stimula? Putem stimula de exemplu, prin terapie viscerală, realizată de către osteopat sau cei specializați în tratarea organelor interne, prin administrarea de probi și probiotice, pentru că se cunoaște că intestinul este al doilea creier. Deci și aici urma să spun că bacteriile care se află calitatea bacteriilor care se află în intestin vor influența starea psihoemoțională. Al doilea creier. De aici era al doilea creier. Deci sunt pacienți cărora dacă le-am spus ia niște prebiotice, ok, du-te, fă niște analize de sânge, fă niște teste, fă microbiomul dacă e ceva mult mai serios, schimbă alimentația, hidratează-te mai mult, mănâncă legume verzi. Au văzut, bineînțeles, toate vin în timp, nu se așteaptă nimeni să se întâmple așa. După o lună sau după 2 luni maxim, au văzut o îmbunătățire considerabilă și după ce le-am lucrat și visceral, mi-au spus, băiatul, am dormit, n-am mai dormit așa de la 7-8 ani. N-am mai dormit așa. Ok, nu va persista on a long run, să zic așa, decât dacă te ții de alimentație și de tot ce am spus, mișcare și toate cele, dar doar pentru că am stimulat vascularizația atât venoasă cât și limfatică de la nivelul colonului sau la nivelul ficatului, colonului implicit, n-am făcut altceva decât să stimulez parasimpaticul. Ca un răspuns, a fost un răspuns invers, de la colon în sus către creier. Bineînțeles, acolo a reacționat și nervul vag. Corect. Da? Pentru că și el am spus că intră. Și aș vrea să continui să zic la nervul vag cum putem să-l stimulăm, chiar și noi singuri acasă, nu doar prin osteopatie, revenind, prin această terapie, prin administrarea de probiotice și prebiotice, prin sport, prin cântat, prin gargară, pentru că nervul vag trece pe la nivel de corzi vocale, trahee, corzi vocale și toate cele, și așa poate fi stimul. Meditație, rugăciune, aici intrăm în partea neuro. La fel de esențială și ea. La fel de esențială, pentru că ea influențează mult. M-aș întoarce un pic la nivelul intestinului subțire și ai specificat acolo mai multe puncte importante. Am putea să asociem sănătatea zonei respective și cu buna funcționare a sistemului imunitar? Da. Dacă avem un sistem imunitar bun, automat, pe lângă că întreg organismul va lucra, dar și în partea viscerală va lucra. Păi
E iar recunoscut că pe lângă al doilea creier, în stomac și în intestin, Exact. sunt foarte multe bacterii benefice care se ocupă de sistemul imunitar, da? Care îl fortifică sau îl slăbește. Asta este ideea principală. Mulți nu cunosc chestia asta, că o imunitate pleacă de acolo, o imunitate puternică. Iar, revin, dacă nu există boli autoimune și alte chestii care să afecteze buna funcționare a organului și implicit el să nu-și mai desfășoare activitatea corespunzător. Dar da, acele bacterii benefice care sunt, să zic așa, țin de imunitatea noastră la infecții respiratorii, la chestii din astea de bacterii sau virus, dacă noi stimulăm acele bacterii benefice și le multiplicăm, că ideea este trebuie să multiplicăm pe alea benefice și să le eliminăm pe cele negative, să zic așa. Dacă noi facem chestia asta, au descoperit foarte mulți, adică au descoperit, toți pacienții au descoperit că dacă sunt bine la capitolul ăsta, n-au mai răcit, n-au mai făcut infecții, viroze și alte chestii. Oricum, din ce am mai studiat și eu, acești prieteni, eu le văd ca pe niște prieteni, și cele bune și cele rele. Da, fără de care plus minus nu putem trăi. Și trebuie să le ținem într-o armonie între ghilimele cele două. Acum, întrebarea este cum putem noi în viața de zi cu zi să participăm la a păstra sănătatea organelor interne cât mai la cote optime. Să păstrăm implică mai mulți factori pe care îi voi enumera acum. Am discutat cu foarte multă lume și cu foarte mulți specialiști. Spre exemplu, o chestie care afectează ar fi banala, între ghilimele banala, constipație, spre exemplu. Este dovedit că peristaltismul sau acea mișcare intestinală este coroborată cu, să zic așa, cu calitatea peretelui abdominal. Da? Uh-huh. Adică dacă facem exerciții specifice, da, dar sunt bune și alea, dar nu doar exercițiile pentru aspectul abdomenului, știi, și tu, toate crunch-urile și nebuniile pentru pătrățele, nu. Vorbim despre un perete abdominal puternic care funcționează corespunzător, care dacă funcționează corespunzător, nu va face altceva decât să influențeze, că nu doar prin cardio vei ajuta această constipație sau acest tranzit, ci și prin sănătatea și forța peretelui abdominal. El va susține mișcarea organelor interne, care ele, dacă se vor mișca, vor conduce către un tranzit corespunzător și normal. Pentru că această constipație, care este, știți, e mai des întâlnită la femei decât la bărbați, nu provoacă altceva decât un proces inflamator crescut în corp. Acest proces inflamator crescut în corp nu face altceva decât să inducă practic, dacă vrei să zicem popular, să mănânce pe dinăuntru organismul, dacă este ținut la lung, pentru că toate toxinele și tot ce se află în interior rămâne acolo și creează o toxicitate enormă organismului și de acolo apar dureri de articulații și așa mai departe. Și cum putem scădea procesul inflamator? Procesul inflamator îl putem scădea lucrând la capitolul alimentație, hidratare, este foarte importantă. La capitolul hidratare, mulți ori să zică, păi bem cei 2 litri de apă pe zi și am încheiat lucrarea. Păi stați mă, oameni buni, așa, că cantitatea de apă diferă în funcție de greutate, înălțime, vârstă și tipul activității pe care tu o faci. Și iar mă lupt cu chestia asta, cu răspunsul, păi oricum eu beau apă doar când mi-e sete. Nu există așa ceva. Nu bei apă doar când ți este. Dacă tu bei apă doar când îți este sete, înseamnă că ești la un nivel de deshidratare foarte mare, da. Ceea ce înseamnă că deja ești cu un picior în prăpastie între ghilimele. Ok, nu se întâmplă nimic grav, dar trebuie să lupți de acolo să te hidratezi corespunzător. Și iară mai contează foarte mult, am mai vorbit eu despre chestia asta, și de cum bem apă. Apa se bea din șezut, cu guri mici. De ce? Pentru că n-are treabă cu, am mai explicat în alte emisiuni, nu are treabă cu
religia, pentru că la musulmani în Coran se întâmplă chestia asta, nu, are treabă cu acest peristaltism și această activitate a peretelui abdominal și a organelor și această permeabilitate, practic. Dacă noi bem din șezut, se relaxează musculatura și permite intestinului să absorbă mai multă apă. Versus dacă bem din picioare, se duce direct pe tobogan, așa, prăpastie direct groapă și o să urmăriți, vă duceți mai repede la toaletă atunci când beți din picioare, pentru că se duce direct în vezică. Asta este ideea. observat. Așa că să bea din șezut, cum am spus, gurițe mici. Ideal ar fi, apropo de asta cu hidratarea, știi că hidratarea, după cum știi și tu, hidratarea nu trebuie să vină doar din chestia asta, trebuie să vină și din legume verzi, pentru că cea din legumele verzi se va absorbi, pentru că hidratarea este diferită, hidratarea celulară de hidratarea celorlalte țesuturi sau organe. Deci trebuie să consumăm și legume verzi, mere verzi sau tot ce înseamnă verde, pentru că va conține mult mai multă apă, da, și automat va ajuta la această hidratare celulară. 2. Mișcare. Trebuie să facem antrenamentul despre care spuneam, atât cardio cât și forță, cât și să acordăm o zi sau 2 pe săptămână pentru antrenarea peretelui abdominal, nu doar anterior, ci și lateral, da, pentru că va ajuta chestia asta. 3. Să avem grijă foarte mult și de rinichi și suprarenale, pentru că ei vor juca un rol important și în menținerea nivelului de hidratare și a apei în țesuturi, da? Bineînțeles să luăm periodic, chiar dacă nu există probleme, să administrăm aceste suplimente prebiotice și probiotice. Să facem analizele anuale, da, prin care aș vrea să includ chiar și pe lângă cele de sânge, da, la un endocrinolog și așa mai departe, sau cele generale, să facem și banala ecografie abdominală, da, pentru că și ea ne poate arăta că dacă există sau nu o problemă cu organele noastre interne. Ce alt sfat? Să apelăm, bineînțeles, la un osteopat sau la un specialist, astfel încât să vadă dacă există o perturbare a unuia dintre organe și implicit să aplice tratamente, da? Astfel încât să stimuleze acel organ și automat să ajute pacientul să intre pe acea linie. Să facem și partea psihoemoțională. Joacă un rol important, extraordinar de mult, poate duce chiar la cancere, constipații, colon iritabil și așa mai departe, da, să avem grijă de sănătatea noastră mentală, să zic așa, și sau psihoemoțională, meditații. De ce să nu fim, să fim direcți, să nu fim rușinoși, pe vremuri mi-era rușine să le spun pacienților mei, du-te, domne, și vizitează un psihoterapeut. Indiferent de vârstă. Este ceva, mi se pare o investiție în tine mai mare decât dacă ți-ai cumpăra haine sau ai merge în vacanță. Să nu fiu înțeles greșit și aleas bune pentru, să zicem, bucuria ta sufletească, să te recompensezi practic, dar du-te și la un psihoterapeut, la un psiholog, la un hipnoterapeut, du-te la ce crezi tu că rezonezi, că ajută, pentru că partea psihoemoțională joacă un rol extrem de important, poate bloca sau nu organele interne să funcționeze corespunzător. Tot corpul, dar vorbim astăzi despre organele interne, le poate bloca sau nu, te poate ajuta sau te poate îngropa. Într-adevăr, poate funcționa ca un aprinzător sau un stingător. Exact, un switch on-off. Și asta putem să o relaționăm, sănătatea asta, și cu odihna. Te odihnești mult mai bine și automat încă un factor ce ajută la sănătatea organelor. Da, după cum vezi, este asta e viața noastră a osteopaților sau a terapeuților, este un domino. Da, dacă te-ai împiedicat și ai împins o piesă, bine, corpul este un domino sau îl tratezi 360 de grade, să zici așa, din toate unghiurile, din toate părțile, te uiți de sus, de jos, de peste tot te uiți, din exterior, din interior. Asta e viața noastră a osteopaților. Te-ai împiedicat sau lipsește o piesă, celelalte vor avea de suferit. Deci, și este această muncă multidisciplinară despre care ziceam, nu doar eu îl ajut pe pacient, ci doar eu, să zicem, eu îl pot ghida și ajuta pe partea mea și ghida către alți specialiști. Aici, trecând de la una la alta, dar totuși ultimul răspuns al tău cu domino și cu toate astea mă duce la o întrebare poate banală, dar mi se pare importantă.
cât de importantă este o evaluare osteopatică corectă, bună? 100%. Adică este cea mai importantă. Cât durează, spre exemplu, o evaluare osteopatică? O evaluare osteopatică... Corectă, bună, concretă, că așa putem să evaluăm și pe viteză, pentru că sunt multe discuții despre consult, despre și așa mai departe, dar pe mine mă interesează cât e de importantă, cam ce durată ar trebui, ce trebuie să abordăm, la ce ne uităm. Durează în linii mari, să zic Linii așa, mari. pentru că, bineînțeles, va depinde de subiectul pe care îl avem în față și cu ce disfuncții vine. 30, 40 până la 50 de minute dacă vrei să-l iei, dar undeva la 30-40 de minute, 45, dacă îl iei cap-coadă și încerci să găsești toate disfuncțiile. Pentru că disfuncțiile, dacă îmi permiți, pot fi de 3 tipuri. Așa. Pot fi disfuncții se numesc disfuncții ascendente, de la glezne în sus, orice întorsă sau orice întorsă, să zicem, sau orice afecțiune care a survenit la nivelul gleznii, da, și nu a fost tratată corespunzător, va strica de la gleznă în sus întreg balansul corpului. Postural. Dacă postura va fi stricată, organele vor fi perturbate, creierul, plămânii, tot ce înseamnă din punct de vedere deci a avem organului. odată plecarea de jos în sus. Ascendentă. Descendentă, care este de aici în jos, de la craniu în jos, orice afectare la nivel ocular, adică nu vezi bine, automat dacă nu vei vedea bine, adică nu vei focaliza cum trebuie în spațiu, te vei poziționa diferit, pe stradă, în încăpere, și anume, ca să dau exemplu, dacă fuge un ochi, popular vorbim, pentru că musculatura sau orice altă afecțiune nu ajută ochiul să focalizeze cum trebuie, nu te vei plasa tu în spațiu cum trebuie. Este greu de înțeles chestia asta, sau poate este ceva science fiction, dar nu. Dacă ochiul nu focalizează cum trebuie, tu te vei poziționa greșit pe stradă sau orice tip de activitate faci tu. Dacă te vei poziționa greșit, vei crea niște disfuncții la nivel de cervical și în jos. Și automat a întregii posturi. Afectează. Da. După aia mai intervine, tot aici la cea descendentă, mai intervine aparatul stogmatonian, și anume orice disfuncție la nivel de articulație temporomandibulară, pentru că i-am bombardat și stresat pe toți cu tema asta, orice disfuncție la nivelul ATM-ului, nu dă scos banii, ci articulației temporomandibulare, nu va produce altceva decât o disfuncție a posturii. Prima dată va surveni la nivel de cervical. Disfuncție la nivel ATM? Da, păi la nivel ATM. Acele fragmente vin foarte mult și îmi zic că am căscat puternic sau am mestecat ceva mai tare, da? Așa. Sau, bineînțeles, poate să survină de la un accident, că te-ai dus la box, ți-ai luat lovitură, sau accident de mașină sau orice altă afecțiune care a implicat o forță și a implicat o subluxație a articulației, netratată corespunzător, va rămâne cu o laxitate ca la orice altă articulație, pentru că e tot o articulație, și această laxitate va crea un dezechilibru la nivel postural de la cervical în jos. Sau, altă chestie, plombele care nu sunt șlefuite corespunzător, da? Că de-aia zice stomatologul, mai calc așa și zi-mi, e prea sus, calci cum trebuie, închizi gura cum trebuie. Oameni, nu vă fie rușine, pe lângă că ați dat bani și trebuie să facă munca cum trebuie. Dar nu vă fie rușine, nu plecați de acolo, lasă că să mai tocește ea sau lasă că mă obișnuiesc eu cu ea. Ia-că te obișnuiești, se obișnuiește creierul la un moment dat pe 2-3 săptămâni, te obișnuiești cu mușcătura aia, dar nu o să vă vină să credeți că dacă calcă mai mult decât trebuie, într-o parte se strânge musculatura din jurul articulației, aici așa implicit a craniului, se va încorda, practic când veți mânca sau veți vorbi sau ce faceți voi, nu va face altceva decât să se strângă foarte mult, să se tensioneze. Și să creeze un dezechilibru la nivel de fascie de sus în jos. Deci o simplă plombă care nu este ajustată, șlefuită, nu este ajustată corespunzător, creează chestia asta. Sau orice dinte lipsă care, dacă nu este pus implantul după 6-8 luni sau în funcție de ce zice stomatologul, pentru că acolo intervine, bineînțeles, munca lui. Eu știu că dacă depășește mai mult de 8 luni, dacă închidem ochii 9 luni, poate greșesc, dacă greșesc îmi fac mea culpa,
Acum, după o perioadă migrează. Exact, asta se întâmplă. Migrează dinții, se înfundă gingia, modifică ușor de tot Normal. poziția mandibulei și automat iar afectează poziția. Asta. Sau poziția mandibulei din naștere, așa, gură de pichinez, cum îi zicem noi, Așa. nu face altceva decât să vă uitați la persoanele care au mușcătură așa, vor fi aruncați mult mai mult din punct de vedere postural și gravitațional, vor sta mult mai mult de la pingea înspre în față, mai mult spre vârfuri, să zic așa. Sau dacă au mușcătură așa, mandibula mult mai în spate plecată, fiziologic, vor fi mult mai poziționați pe călcâie sau ca și cum ar fi agățați în cui. Adică tu dacă vezi un om pe stradă și... Da, asta e un defect profesional. Da, și îl vezi că calcă ori ușor către înainte, ori că mai mult greutate, centru de greutate către spate, tu poți asocia cu astfel de... Mă uit prima dată la mușcătură, dacă nu are treabă cu mușcătura, da, automat sunt alte disfuncții și alte probleme, dar foarte mult pleacă extraordinar de mult aici. Și asta zic la implanturi. Nu stați cu dinții nepuși și nu mă refer neapărat la coroniță plus minus. Da. Măcar pivotul să se facă. Să se pună, ca să nu permită să se înfunde gingia prea mult. Dacă n-ajungeți să vă puneți coronița, măcar acel pivot care să mențină structura în poziție corespunzătoare și să nu se înfunde, dacă vreți să-i ziceți așa, și automat să modifice... Dacă implantul ăla intră în gingie, osul mandibulei și automat ține să nu migreze. O altă disfuncție, nu mulți știu și asta se vede încă de la naștere la bebeluș, pentru că iar o să vorbim despre chestia asta cu de ce este important osteopatia, pentru că se face chiar și osteopatie pediatrică pentru bebeluș, o să revenim. Poziția limbii în gură. Da? Cum influențează aceasta postura? Că să fac o glumă a limbii tale, nu a altei limbi, așa ca și glumă. Înțeles. Dacă se face un test, dacă limba nu are, se face testul să-ți atingi cu vârful limbii cât se poate, de fapt, să încerci să-ți atingi, că nu înseamnă că dacă neapărat nu ți atingi, este o disfuncție. Sus, se testează sus, jos, stânga, dreapta. Dacă este prea puțin, un exemplu așa, e clar că... trebuie limba, dacă nu funcționează corespunzător așa, adică nu are această mobilitate, nu flexibilitate, nu o să vă vină să credeți, dar influențează cervicalul. Pentru că influențează prin vorbire, prin masticație, vor fi influențate fasciile de la nivelul gâtului, traheei, esofagului, da? Și de aici din interior în jos, și asta va influența extraordinar de mult postura. Iar ca și subtul la bebeluș. Și asta are legătură ziceai, cu esofagul, nu? Da, cu esofagul și cu trahea. Iar esofagul, pentru că ele sunt atașate anterior de zona cervicală, da? Dacă ele au o perturbare, cum este, Doamne ferește, și în cancere sau alte chestii, dar la chestia asta, dacă ele sunt perturbate, ele vor influența esofagul mai mult, va influența foarte mult cervicalul, pentru că anatomic vine în fața lui e poziția, nu în spatele cervicalei. Poate spun acum o prostie, dar dacă nu mestec tot și duc bucăți întregi de mâncare prin esofag, unde întârzie să coboare repede și tensionează... Și de acolo poate pleca o exact cum am zis la pacientul despre care vorbeam cu durerile lombare, până să ajungă la durerile lombare, îți poate da dureri în cervicală. Deci poate și asta. Poate și asta pentru că mâncarea plecând în bucăți întregi și chinuindu-se să coboare, să alunece, să traverseze, va face corpul să lucreze mai mult, să chinuie, să împingă bolul alimentar, chiar dacă îi dai tu cu apă, să alunece mai bine, se va chinui și automat va crea o disfuncție sau se va produce o perturbare la nivel de cervical. Cu alte cuvinte, la cât ai povestit din zona de descendentă, mi se pare că multe probleme pleacă din partea superioară versus gleznă, cum ai zis, ascendent, descendent. Da, dar și glezna este extrem de importantă. Nu trebuie să excludem chestia asta, nu trebuie să facem, de exemplu, nu tu, dar zic oamenii, nu trebuie să aleagă, am cu glezna, nu mă duc atunci, că eu am auzit că dacă ai de sus în jos... Exclus asta. Nu, dar avem, să zic așa, bucăturile astea românul știe tot.
În afară de asta, dar avem, să zicem, boala asta să sacrificăm ceva. Dacă mi-a zis, Da. mi-am auzit eu că e mai important de sus. Asta revenind, sunt importante toate. Și mai există, ca să închei cu chestia asta. Bine, A există treia. și cu auzul de la descendent, dacă a fost orice afecțiune la nivel de ureche internă, unde, bineînțeles, go to the orelist, pentru că are și el partea lui de muncă extrem de importantă, sau dacă există acel vertij care poate fi dat fie de cervicală, fie de acei otoliți care și-au schimbat poziția, duceți-vă. Eu pot identifica dacă e problemă de otoliți, dacă este problemă de otoliți, îl trimit la orelist. Du-te că ți pune orelistul frumos prin niște poziționări și toate cele, te va ajuta și ți va pune la loc. Pentru că apoi să te întorci la mine, să te ajut să lucrezi și să te ajut pe mai departe. Dar da, orice problemă a urechii interne va poziționa sau va împinge sistemul nervos să funcționeze, mai bine zis, să te poziționeze greșit în spațiu, pentru că vei încerca să compensezi. Dau un exemplu, dacă nu e vorba de otoliți și ai avut vreo infecție, vreo otită netratată corespunzător sau vreo altă afecțiune care a afectat timpanul și îți diminuează auzul cu 5%, să zicem, sau 10%, tu automat, dacă te strigă cineva pe stradă sau dacă lucrezi într-un domeniu sau chiar dacă nu lucrezi, tu nu vei face altceva la nivel de sistem nervos decât să supracompensezi, să modifici, să rotești capul în partea cealaltă, pentru că automat nu mai auzi corespunzător cu urechea stângă și vei încerca să te ajuți de dreapta, să preiei informația și vei ține capul rotit într-o parte și automat afectezi postura în timp. Ok, nu o să mergi așa pe stradă, dar de foarte multe ori o să vezi, am văzut în evaluarea mea, mi-am dat seama că a avut o problemă mică cu urechea, pentru că avea capul un pic rotit la nivel de C1, C2, mai mult către partea stângă, să zic, sau dreaptă sau orice altă disfuncție. Și ultima, dacă ești norocos, ca și cum ai câștigat la loto, sunt problemele mixte în jurul bazinului, care vin și de sus și de jos. Normal. Aia, dacă ai tras lozul câștigător, le-ai pe ambele, se pot rezolva fără nicio problemă, nu e ca și cum e capă de țară, dar e bine de știut că și la nivelul posturii bazinului, a osului sacru și așa mai departe, pot exista aceste disfuncții. Ce trebuiesc, bineînțeles, diagnosticate și reparate. Deci, practic, într-o evaluare, tu te uiți din toate trei perspectivele. Postural, Da. organe interne, craniosacral. Uite un exemplu, mamă, deci mi s-a părut extraordinar, asta am învățat la curs. Am aplicat eu după aia odată pentru că atâta s-a reîntâlnit până în momentul de față, ca și cazuistică. Uite, referitor la organele interne. Dau un exemplu care cred că va ajuta. Cistitele. Cistitele care sunt mult mai întâlnite, adică cel mai întâlnite sunt la femei, pentru că practic înseamnă o degradare a țesutului care, de fapt, o degradare a țesutului vezicii și automat întregul țesut din zonă este perturbat. Deci, profesorul nostru italian ne-a spus că a tratat cistitele la femei și el și urologul, bineînțeles, administrând și antibiotice, pentru că este nevoie de chestia asta, da, fără doar și poate, de pe urma analizelor, da, de sânge și de urină. El a tratat pentru că lua antibiotic, se vindeca, la câteva luni, la 6 luni, 4 luni, reapărea cistit. Pacienta disperată, în criză, că nu se poate, că nu știu ce, că, apropo de asta, când te frustrezi, fac o paranteză pentru că e important, când te frustrezi de pe urma unei afecțiuni, clar, ești afectat psihoemoțional, menții și mai mult procesul inflamator crescut în corp. Deci trebuie să te liniștești. El a lucrat ligamentele, a lucrat cele două ligamente ale vezicii, care țin vezica în poziție, pentru că, deci, unul dintre ele, și anume cel din dreapta, care ținea vezica, era tensionat, a dus la derotarea vezicii. Vezica s-a derotat intern, ușor, normal. Da, nu foarte mult, un pic de tot, a creat niște cute către evacuare vezica prin această poziționare și ce crezi că s-a întâmplat? Rămâneau reziduri de urină acolo, care multiplicau bacteriile. Normal. Doar o mică
schimbare din doar o cauza mică tensionării schimbare, unei din... El a lucrat să detensioneze ligamentul și automat și fascia și să repoziționeze vezica în poziția ei normală, ca să nu mai fie cutele alea, practic, să se întindă vezica sau țesutul de acolo către uretră, către ieșire, și astfel încât să poată pacienta elimina toate rezidurile de urină, da? Astfel încât să nu mai prolifereze acele bacterii negative care nu făceau altceva decât să fie un roller coaster, înțelegi? Rămâneau bacteriile acolo, iară făcea cistită și așa mai departe. Cu toate antibioticele din lume, cu toate chestiile. Bineînțeles, după ce a făcut chestia asta, s-au mai administrat niște antibiotice și, bineînțeles, niște probiotice. Nu elimina cauza, de fapt. Da, pentru că există probiotice, știm, probiotice diferite pentru intestin, pentru stomac, cât și pentru vezică și așa mai departe. Pentru că sunt niște bacterii specifice. Practic, nefăcând un diagnostic, dar tu poți asocia foarte mult cu diferite direcții și să creezi un plan de tratament sau recomandări către alți specialiști în funcție de specialitate. Ai zis ceva de bebeluși și aș vrea să mă întorc. Da, de bebeluși. Sau de copii, osteopatia la... Există osteopatia pediatrică, da, cum există și pediatru, bineînțeles, care se ocupă de aceste minunate ființe, cum toți am fost. Nu este atât de exemplu, eu pot diagnostica, dar de exemplu nu lucrez, dar sunt cei specializați pe chestia asta, pe pediatrie osteopatică, în care, de exemplu, este o regulă în Franța sau în Germania, nou născut împreună cu mama nu părăsesc, bine, și în alte țări, dar aici, ca vecinii noștri, și în Italia la fel, nu părăsesc spitalul până bebelușul nu va primi un consult / un check-up de la osteopat. De ce? Orice perturbare de exemplu, a actului de subt, da, va influența craniul și automat mandibula și întreaga postură pe mai departe. Asta e una dintre ele. Mai pot fi diagnosticate altele, sacru sau alte chestii, însă una dintre probleme ar putea fi chestia asta. Mi-aș dori ca în viitor să se întâmple și chestia asta la noi în țară, să existe poate un program pentru mămicile care poate săracele nu-și permit, da, ca primul consult, da, al bebelușului, al nou-născutului, să fie gratuit, acolo 20 de minute, cât este 30 de minute, pentru că se poate tot se poate diagnostica ceva și măcar poți găsi niște disfuncții pe care le poți trata pe mai departe, dar mi-aș dori ca să poate în viitorul apropiat, după cum spuneam, să aibă parte mămicile de așa ceva, poate să face un program național pe tema asta, pentru că va ajuta enorm. Enorm, enorm. Și în plagiocefalee, dacă are bebelușul, Doamne ferește, să naște era cu craniul turtit sau orice altă disfuncție la nivel de craniu, mandibulă, gură, limbă, sacru și astfel de chestii. Pentru că e simplu, cu cât lucrăm mai de timpuriu, cu atât avem șanse de reușită mult mai mare și, bineînțeles, de o dezvoltare armonioasă. Pentru că este mai ușor să previi decât să tratezi. Normal. Bun, vreau să întreb o chestie, dar și ea se leagă de bebeluși, dar în același timp aș duce și în direcția adulților. Există metode de a-ți face autoterapie acasă, ușor te masezi tu, că oamenii o să se uite la tine acum, stai cu mâinile, oare ce face? Aș vrea să-i lămurești, ar exista, nu știu, mici metode de automasare proprie, că la copii știm, la bebeluși, la colici de multe ori mămica mai apasă ușor pe peretele copilului, hai să le eliberez. Aș vrea pentru dacă există și să le spui clar dacă da sau nu și ce ar fi. Îți poți face, adică nu vreau să pară că totul stă în mâinile noastre sau ale mele, doar că există o singură chestie și imediat după aia explic ce poți face. Există o singură chestie pentru că am încercat eu pe mine. Când îți faci singur, te vei contracta, te vei gâdila, nu vei sta relaxat, dar automat va interveni această tensiune nervoasă. Când îți vei face singur sau când îți va face vreun apropiat acasă. Pentru că când îți va pune mâna pe abdomen, automat te vei contracta, te vei încorda, normal.
asta se întâmplă și la mine pe pat cu pacientul, dar altfel gestionezi situația cu el și altfel sunt, să zicem, altfel este manualitatea și atingerea pacientului, a abdomenului lui. Însă trebuie adică asta zic, ăsta ar putea fi singurul impediment. În rest, da, există, deși poate pare o, să zic așa, o prostie, dar a fost dovedit științific. Eu nu am aplicat asta pe pacienți, dar mi-au spus unii mai non-conformiști că au aplicat cu acel pistol de Theragun. Așa. Dar oameni buni, n-apăsați pe voi, adică nu apăsați ca pe musculatură, ci ușor să stea la nivelul țesutului, ca prin acele percuții să stimulezi practic răspunsul nervos al organismului. Și puteți face cu Theragun ușor, fără a apăsa, după cum spuneam, să-l plimbi în sensul acelor de ceas, să faci acea percuție pe fiecare zonă, astfel încât să stimulezi organul. Vei stimula organul prin reacția de răspuns a sistemului nervos. Oricum, oamenii o să creadă că își fac masaj. Da, nu e nicio problemă, că așa a apărut, dacă vreau să satisfac pe hateri, așa a apărut terapia viscerală. S-a făcut prima dată un ușor masaj sau o fricțiune la Stil, e un american, spre rușinea mea, domn profesor, nu-mi dați în cap, acum am uitat, Taylor Still, așa, inventatorul osteopatiei. El așa a descoperit la un copil care făcuse febră, o febră ca răspuns a unei ușoare, să zicem așa, toxinfecții alimentare, nu se știa exact care era diagnosticul, și el n-a făcut altceva decât a făcut ușoare fricțiuni în zona stomacului, da? A făcut ușoare fricțiuni până a început să se înroșească tegumentul, să facă o hiperemie, da? Și el practic n-a făcut altceva decât să stimuleze țesutul, ca răspuns a stimulat organul și a văzut o îmbunătățire a copilului în câteva ore, 3-4 ore, wow. A scăpat de febră și era la pat săracul copil. După 4 ore a văzut că îi se îmbunătățește starea și a continuat să aplice aceste fricțiuni. Asta era, bineînțeles, prima dată când a încercat și a descoperit, pentru că el practic a descoperit. După aia s-au dezvoltat mai mult și au apărut alte tehnici. Asta a fost pornirea. Acea fricțiune, care fricțiunea e partea masajului, da, putem să spunem chestia asta, a stimulat și a văzut o îmbunătățire semnificativă a subiectului. Eu cred că și noi am poziționat, cel puțin la nivel de România, masajul ca fiind o metodă doar de relaxare, dar masajul e de mai multe feluri, printre care și intră nu neapărat manipularea sub masaj, dar și manipularea asta, tot o formă prin atingere, care poate detensiona corpul prin... Corect. M-aș întoarce la Theragun și aș completa acolo, că ziceai, trebuie să nu apăs foarte tare cu el ca să nu aduc o formă de stres corpului. Acum fac o paralelă. Cât de mult afectează stresul în general sănătatea organelor interne? Stresul afectează în proporție, pot să spun și 100%. De ce? Că este vorba de organele interne sau că nu este, că e vorba de corp la general, am descoperit că la pacienții mei, spre exemplu, 95 sau 90% dintre afecțiuni sunt datorate factorului psihoemoțional. Restul de 10% sunt datorate unui accident direct sau unor posturi vicioase menținute timp îndelungat. Însă, stresul nu face altceva decât să crească acest proces inflamator în corp. N-ați văzut că de la stres, pe lângă proces inflamator, n-ați văzut că de la stres, spre exemplu, se fac gastrite, care în timp dau în ulcere? Deci asta este medicina clasică care a descoperit că se fac pe lângă alimentație, bineînțeles, că cei stresați bagă cafeaua de dimineață pe stomacul gol, țigara, apă minerală și așa mai departe, sau nu se hidratează corespunzător. Stresul ăla nu a făcut altceva decât să crească aciditatea mai mult decât trebuie în stomac și această aciditate care să înceapă în timp să erodeze, să distrugă pereții stomacului.
încarcă ficatul, iar stresul poate duce la această steatoză hepatică sau boala ficatului non-alcoolic. Pentru că enzimele nu vor mai funcționa corespunzător de pe urma stresului, se blochează practic funcțiile ficatului, el nu va mai funcționa corespunzător și va stoca sau, dacă nu va stoca acele enzime necesare, va stoca acele enzime necesare pe care el trebuie în mod normal să le elibereze, da? Să te ajute în digestie sau să te ajute ficatul în detoxifiere, în scoaterea metalelor grele sau a radicalilor liberi și așa mai departe. Poate fi sportul o formă de stres? Și când? Yes, da. Că m-am dus într-o zonă care, pentru că ăsta e românul, el zice, mă duc și alerg, mă duc și fac sport zilnic, așa mă simt bine, ok. Poate fi sport o formă de stres? Poate deveni un factor stresant dăunător? Răspunsul este da, mai ales că am venit din sportul de înaltă performanță, unde se vede că orice sportiv de performanță nu este întreg din punct de vedere locomotor, deci pe lângă articulații, sau în primul rând articulațiile sunt degradate, dar și inima, după cum am vorbit anterior, dar da, chiar și pentru cei care nu sunt sportivi de înaltă performanță, dar depășesc 6-7 antrenamente pe săptămână sau 2 antrenamente în fiecare zi de 5 ori pe săptămână, nici nu fac refacere și așa mai departe. Aici e discuția. Pentru că dacă refacerea ajută foarte mult ca corpul să poată duce și următorul antrenament sau să ducă și restul proceselor, dar da, prea mult sport, pentru că și-am făcut sport de performanță, prea mult sport nu e bine. Cum nici sedentarismul nu e bun, trebuie să existe o cale de mijloc, pentru că sportul prea mult crește aciditatea. Bun. Și dacă totuși fac sport prea mult, mă poate ajuta osteopatia în a preveni suprastresarea organismului? Da, dacă osteopatia ajută pe sportivii de performanță, eu făceam 1 oră jumate pe zi sau 2 ore în fiecare zi, la 2 antrenamente pe zi. Pentru că automat, nu doar sportivul zicea că îi cerea corpul, îi cerea creierul să facă chestia asta. Automat o avem și în zona asta de refacere. Și în zona de refacere. Novak Djokovic, fac un exemplu, a zis că își petrece în cartea pe care a scris-o, petrece la osteopatul lui câte 2 ore în fiecare zi. A spus că este regulă de la sine, de la regulă nescrisă de fapt, nu termină ziua până nu se duce la osteopat. Da? Indiferent ce tehnică îi face, că îi face pe organele interne, că îi face craniosacral, că nu-i face osteopatie, dar îi face un pic de stretching, dau un exemplu, că îi face dry needling sau orice îi face, da, dar și osteopatie, pentru că el este osteopat specialistul lui, a spus că el nu poate continua a doua zi, pe lângă suplimentele pe care le ia și programul pe care îl urmează, el nu poate continua a doua zi. Și atunci putem spune că osteopatia ar trebui să fie constant introdusă și în viața oamenilor de rând, nu doar a sportivilor, sau care ar fi ciclitatea cu care ar trebui să mergi la un osteopat? Fie că faci sport de performanță, fie că nu faci sport de performanță, fie că faci de plezir, fie că nu faci de plezir. Fie că ai o problemă medicală, fie că te pregătești pentru un maraton, dar tu ești vreun nene care lucrează într-o corporație, ești pe partea de IT, da? Și faci doar 2-3 antrenamente pe săptămână, plus ce alergi maratoanele. Fie că nu le faci nici pe alea 2 antrenamente și nu alergi nici maratonul și ești cel mai sedentar dintre cei mai sedentari, ceea ce nu este bine, nu împing oamenii spre a face chestia asta, este bine să faci osteopatie. De ce? Pentru că vei mai destresa corpul, atât la nivel fizic, da, cât și la nivel emoțional și nervos, ca și număr de sesiuni sau ciclitate. Ar fi bine o dată pe săptămână, da? Pentru că practic este o investiție ca și cum te duce la un masaj. Asta dacă nu faci vreun sport de performanță. Dacă nu faci un sport de performanță. Minimorum o dată pe săptămână, da? Pot exista și situații de 2 ori pe săptămână, o dată la 2 săptămâni sau la 3 săptămâni, da? Și ideea mea este, nu pentru că vreau să oblig pe cineva, dar am văzut, mi-au spus pacienții care nu aveau nicio cunoaștere despre chestia asta, era prima dată când au întâlnit la mine osteopatia sau această terapie, mi-au zis, adică nu că mi-au zis, rezultatul e următorul, dăm 12 luni pe an, ei fac 8 luni, dăm 12, ei fac constant. Da. Hai 9 luni, restul sunt ok, sunt concedii, vacanțe și alte treburi. Și dacă tot suntem la capitolul ăsta, să zicem că nu îmi
permis să merg la un osteopat. Că nu e nici ieftin, nici scump, e așa de necesar, e pe termen lung, am motivele mele. Totuși, mi s-a părut foarte completă evaluarea. Cât de important este să-mi fac o evaluare, un check-up și la ce perioadă de timp. Ideea este că dacă nu ai făcut niciodată Asta evaluarea și Hai mâine programează-te Hai să zicem că am făcut-o acum 6 luni. La ce interval de timp ar fi recomandat să-mi fac evaluarea asta, foarte complexă, despre care ne-ai vorbit tu? de 2 ori pe an, una la 6 luni, sau dacă nu, iar ca la analizele de sânge măcar, o dată pe an. Ok. Și dacă chiar, de exemplu, că am vorbit despre... nu trebuie să ne ascundem pe tema asta, partea financiară, pentru că Normal, face parte. peste tot este o disciplină, să zic așa, mai costisitoare decât restul, pentru că implică, bineînțeles, mult mai multe cunoștințe și este mult mai complexă decât restul terapiilor. Ideea este că măcar 1, 2, 3, maxim 5 ședințe într-un an să faci, dacă nu-ți permiți din punct de vedere financiar. Nu vreau să aud la asta cu timpul, că dacă vrei îți faci timp. Punct. Timp există pentru orice. Terapia nu durează mai mult de 50 de minute, o oră, o oră și 10 dacă sunt situații foarte complexe, să zic așa. Nu cred că se întâmplă nimic. 5 ședințe pe an, 10 maxim, dacă tu chiar să zicem că nu îți permis din N considerente, nu contează, mi se pare. Dar trebuie să faci un efort în direcția asta. Trebuie să faci un efort în direcția asta pentru a-ți acorda sau pentru a investi în tine, pentru că asta înseamnă să te iubești, practic, da? Și asta mă duce la următoarea întrebare. Cum recunoști un osteopat bun? Sau neapărat potrivit. Cum descoperim un specialist bun în zilele noastre? Deci nu doar osteopat, un specialist bun, da? În cazul de față vorbim despre osteopat bun. Din experiența mea? Și din experiența ta și cum recomanzi unui om, să zicem că e din Craiova sau din alt oraș, cum ar trebui să identifice omul că acel specialist este un osteopat competent? Să răspund din experiență. E foarte bună întrebarea. De ce întreb? Mi-ai ridicat-o la filă. Da. Să spun din perspectiva mea de specialist sau din perspectiva feedback-ului oamenilor care mi-au spus ce osteopat poți să-mi dai sau au fost sau s-au reîntors. Îți spun din perspectiva mea. Bineînțeles, nivelul cunoștințelor. Și cum îl identificăm că el are un nivel de cunoștință? Îi pun o întrebare. Lumea e mică în România, peste 80% îi știu. Okay. Plus, minus, hai să zic, nu știu, 10. Dar omul nu te întreabă pe tine, el caută ce ar trebui să dețină un osteopat în arsenalul lui ca specialist, dar și ca om care se expune. Păi ca și om care se expune, atunci hai să-ți îmbrac răspunsul și din partea mea și din partea oamenilor de rând. Da. În primul rând trebuie să fie empatic, să știe să fie un bun ascultător, în sensul să știe să asculte pacientul, că degeaba ești tu doxă dacă pacientul vorbește cu tine și informația, tu nu-l asculți absolut deloc, da? Și să știe să adapteze tratamentul sau manualitatea la tipologia lui ca și... adică să știe să se muleze în funcție de fiecare pacient. Pentru că, de ce? O să-ți dau exemplu. Sunt acele manipulări, troznituri. Sunt mulți care o să spună pacienți, mi-este frică să-mi faci. E normal, și mie mi-e frică. Dacă condiția medicală îți permite să faci, ok, îi faci, dacă nu, nici condiția nu îți permite, nu-i faci, dar alta este ideea. Eu îi duc de obicei cu zăhărelul și le câștigi încrederea, da? Dar dacă văd că există situații, fără doar și poate, care, nu vor, îi piști cu ceară și nu vor și mi-au rămas pacienți de 1 an de zile și tot nu vor să-i manipulez. Nu e neapărat obligatoriu, da? Dar asta înseamnă o empatie și o adaptabilitate a mea. N-am ținut-o pe aia mea. Nu, domne, dacă nu te troznesc, nu te mai primesc. Acum că ai ridicat-o la fileu. Nu, dar îți dau un exemplu. Care e eficiența trosnelii? Sau hai să o luăm altfel, că există acest trend în care mă duc la un osteopat să mă trosnească. Eu știu răspunsul, dar vreau să-l dăm și oamenilor. Că tot am vorbit ce face osteopatul care nu a venit în niciun moment din asta o oră jumate cuvântul trosnit. Da, știu. Pare că, hai să facem diferența mai Pare că astăzi eu centrez, eu dau cu capul, mă împiedic singur, mă ridic singur. Ideea e următoarea. Asta cu trendul. A câștigat extraordinar de mult. Partea asta cu trozneala. Mamă, ce fain este,
nu-s mișcări din Mortal Kombat în care capul să nu mai revină sau articulația să nu mai revină Corect. niciodată. Nu. Înseamnă că se explică așa în linii mari cât să înțeleagă toată lumea, așa pe vocabularul. Dacă se face, spre exemplu, o manipulare la nivel de coloană cervicală, practic se duce articulația, la noi din punct de vedere profesional se numește punem articulația în cheie și anume ducem capul până în limita superioară de mobilitate, adică până unde nu mai merge capul, până aici, de exemplu, la mine, fiziologic nu mai merge de aici să mișc, decât dacă, Doamne ferește, mi-l rupe cineva. Da? De aici, în unghiul în care îl punem, pentru că contează în ce unghi faci manipularea, de acolo se face o mișcare, fiți atenți și înțelegeți asta, se face o mișcare rapidă, în viteză, nu în forță. Că dacă se face în forță, ne întoarcem la Bruce Lee, Chuck Norris, Mortal Kombat și așa mai departe, se fisurează vertebra sau se face vreo fractură. Da, moarte ori pe loc, ori survine moartea la câteva ore sau maxim a doua zi. Pentru că au fost întâmplări pe tema asta. Asta este, se poate întâmpla sau se mai poate întâmpla unde există trombi, să numesc. Și anume, dacă pacientul nu îl întreabă pacient sau dacă pacientul nu este diagnosticat cu o problemă de coagularea sângelui sau adică ce practic acei trombi care stau pe vasele importante care duc către creier, sunt ca niște depuneri, ca un colesterol, dacă vrei să zici, da. Tu de pe urma manipulării n-ai făcut altceva decât normal, pentru că n-ai vrut să faci un rău, nu faci altceva decât, pe lângă crește mobilitatea, crește circulația în zonă, da? Împinge trombul în sus către creier, se face AVC și la revedere. Și cu alte cuvinte, care este... Acolo trebuie să-l întrebi pe om. Dar care este rezultatul sau de ce facem aceste trosneli? Foarte mult aceste trosneli, pe lângă că există trendul ăsta, vreau ca să se înțeleagă asta, că creează o confuzie între chiropraxie și osteopatie. Nu. Păi este o diferență. Este o mare diferență. Dacă vreți o explic, deci, dacă nu... chiropraxia este trosneala. Chiropraxia, da, este trosneala, unde ei lucrează doar la nivel de mobilitate articulară și ei consideră că orice disfuncție din corp este... E o abordare. N-am spus că este greșit, este datorată unui blocaj, de exemplu, la nivelul coloanei, pentru că ei coroborează asta cu terminațiile nervoase. Da. Just, corect, spun că nu. În timp ce, pentru că nu vreau să creez aceste... în schimb ce osteopatia nu se bazează pe altceva, adică se bazează. Osteopatia încearcă pe cât de mult posibil, că iese, că nu iese, se bazează pe ideea conform căreia pacientul trebuie diagnosticat sau tratat 360 și se bazează și pe tratamentul țesutului moale. Nu doar al țesutului dur, al acelei fascii despre care noi vorbeam. Da. Pentru că acolo, de ce? Și am descoperit și mai mult. Eu folosesc manipulările, dar ca și ceva complementar. La sfârșitul terapiei, dacă este nevoie sau nu. Și pentru că este cool, dar și pentru că creează, este ceva extra, pentru că dacă a venit cu o problemă la nivel de cervical, după ce îi fac ATM, tot ce am zis, țesut moale, bla, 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 sesiunea de osteopatie, mobilizări, diafragmă, toate alea, îi dau la sfârșit și un trost articular, dacă îmi permite situația, pacientul și situația medicală îmi permit, pentru a debloca și articular cervicală. Ca și cum aș zice să fie tratamentul complet. Dacă tot am această unealtă în buzunar, de ce să nu o folosesc, dacă se poate? Deci ea e poziționată în anumite situații, nu la oricine, nu oricând, nu oriunde. Dar o să zic de ce nu face 100% diferența manipularea. Simplu. Suntem născuți să ne mișcăm. Da. Ne mișcăm cu ajutorul musculaturii, lanțurilor miofasciale, toate cele. Dacă noi doar trosnim, pe lângă că atunci când trosnești și nu pregătești articulația, că și țesutul moale, riști să faci un damage în zonă, da? O inflamație, rupi un ligament sau pacientul se încordează pentru că nu e pregătit și faci mai multe nenorociri. Ce vreau să zic? Dacă lucrezi fascia, da? Și apoi faci manipularea, rezultatele vor fi 100%. În schimb, dacă doar trosnești, ce se întâmplă?
Dacă doar trosnești, vor fi rezultate pentru câteva zile, săptămâni, luni, dar noi mișcându-ne, țesutul va repoziționa articulația în poziția inițială. Corect. Pentru că este vorba despre memoria din țesut. Da, eu am adus în discuția asta că există foarte multă controversă în piață vis-a-vis de trosneli. Știu că este extra sau separat de domeniul osteopatiei și nu am vrut să-l discut, dar dacă l-ai adus în discuție, l-am introdus și eu puțin. Și eu sunt de aceeași părere, nu neapărat că tratează ceva, ci pur și simplu eu îl văd ca pe o eliberare în corp, ce simt. Da. Dar nu neapărat este ca o terapie cap-coadă pentru o problemă reală, diagnosticată sau evidențiată. No, mai mult, adică are o influență mai mare să lucrezi asupra fasciei și o să vezi normal. îmbunătățiri. Până și mobilizările au un efect mult mai mare decât manipulările, da? Pentru că mobilizând, practic, creezi joc în articulație, în sensul bun mă refer, creând acest joc, practic, revascularizezi zona care fusese lipsită de acest lucru, fiind blocată mult timp. Am vorbit despre mai tot ce m-am gândit astăzi. Mi-a plăcut faptul cel mai mult, această importanță pe care trebuie să o dăm evaluării. Dacă ar fi un om să fie nehotărât și încă nu a luat decizie, ce recomand să facă primul pas în privința abordării unei direcții ca și client, nu ca și potențial că vrea să devină osteopat. Poate nu are încredere. Ei recomanda o carte, ceva anume să citească despre osteopatie înainte de a veni la tine sau la un coleg osteopat? Ca și carte, da, este o carte, deci pe lângă carte fizic, din punct de vedere fizic sau model electronic, mai există scurte shortcut-uri pe YouTube, spre exemplu, cu Jean-Pierre Barral, părintele, că tot mai discutaserăm acum o oră și ceva despre el, părintele osteopatiei viscerale, în care, sau mai sunt alți osteopați de prin Italia, în care pot vedea așa în linii mari cam cum lucrează și abordează, dar ce vor, mai bine zic, urmăriți-l pe Jean-Pierre Barral pentru că nu se bazează așa mult pe manipulări, el se bazează pe partea viscerală, pe partea de fascie, pe partea de mobilizări, adică osteopatia aia, să zic așa, clasică, aia cea mai, cum să zic eu, cea mai sigură, da, dar și cea mai, în opinia mea, a tuturor, cea mai eficientă, da, și există tot cartea lui, a lui Jean-Pierre Barral, știu că este tradusă și în română, eu am găsit-o, de fapt, nu că știu, este tradusă și în limba română, există și în engleză, am avut-o, tot al lui, în care vorbește despre emoții și cum emoțiile influențează organele interne, în care vorbește acolo un pic de sfaturi despre, alimentație, în linii mari despre ce tratamente viscerale aplica, nu ca și tehnică, cam pe ce organ a lucrat și de ce, și ce emoții erau stocate în acel organ și ce tip de comportament dădea sau rezulta de pe urma afectării acelui organ. Pentru că unii erau mai irascibili, unii erau mai colerici, unii erau mai anxioși, da? Și acele emoții perturbau acel organ. El a scris practic în cartea aia, a corelat și a ajutat oamenii. Este o carte clar pentru publicul larg, nu pentru noi specialiștii, pentru că e tradusă pentru omul de rând care nu are treabă cu domeniul ăsta, cu domeniul medical sau osteopatiei, da? În care practic asta zic, el vorbește și îți arată de pe urma unei emoții ce organ este afectat. Și dacă tratezi acel organ, ți se mai estompează din acel comportament sau acea emoție. Foarte tare. Adică stimulând, ce am vorbit noi, stimulând organul, influențezi sistemul nervos, simpatic, parasimpatic. Și automat asta influențează în timp această longevitate și practic acest, să zic așa, acest tipar. Iată ce maraton de informații am avut într-o oră jumătate. Mi se pare foarte, foarte, deși pare vastă, în același timp se merge foarte mult în specific prin tratament, deși tratez 360, mi se pare foarte complexă toată... Apropo de tehnici, pentru că am uitat și cu asta închei, de exemplu, dacă oamenii nu
își permit să meargă la osteopatie, poate să încerce fără doar și poate să-și influențeze sănătatea organelor interne pe lângă utilizarea de Teragan, după cum am spus, presopunctura. Reflexoterapia, de fapt, care este foarte bună și este dovedită că are reale beneficii asupra organelor interne prin stimularea centrilor nervoși din talpă. Pentru că atunci când ne-am născut prima dată, am luat contact, talpa a luat contact cu solul, talpa de sculț. Da, da. Și acupunctura. Și acupunctura. Este extraordinar de benefică, extraordinar de bună și cu reale beneficii și care completează, dacă mă întrebați pe mine, completează chiar și osteopatia. Uite, aș vrea să, odată ce ai zis și asta, ai completat încă două lucruri. Mi se pare că în ultimii 5 ani tot acest domeniu, recuperare medicală, dar mai mult terapiile manuale, au luat o amploare în România, mă refer că ele erau la nivel mondial, au luat o amploare în care aș dori celor de acasă să le recomand să nu privească recuperarea medicală ca pe un mediu doar de recuperare medicală, ci ca pe un mediu și în zona de prevenție, și în tratament, dar și în menținere, pentru că mulți vin în durere, ei lua durerea cu mâna, cum se zice, și după care se oprește. Lasă, mi-a trecut durerea, ne mai vedem. Adică aș vrea să, mai ales că dețin centrul de sănătate, din experiența noastră am ajuns la concluzia că nu doar în tratament este recuperare, cum era acum 10 ani, 15 ani, când în București era un singur centru cunoscut și încă 3-5 mai mici, și recomand să fie și în tratament, dar și în prevenție, și în menținere, tot timpul pot avea o terapie manuală în arsenalul lor zilnic. Nu știu, dacă ai vreun sfat de final celor de acasă sau câteva cuvinte să le adresezi. Păi ca și sfat, în ceea ce privește sănătatea lor. În ceea ce privește sănătatea este... Să joace fotbal. Nu, ideea este nu lăsa pe mâine ce poți face astăzi și anume nu te delăsa, investește în sănătatea ta, pentru că mi se pare cea mai importantă unealtă și în primul rând atunci când, am spus că este o formă de iubire, atunci când te iubești pe tine prima dată, bineînțeles nu trecut în narcisism, dar când te iubești pe tine, vei putea avea grijă și de ceilalți din jurul tău și îți vei putea desfășura restul activităților. Și iubindu-te pe tine, aplici astfel de terapii sau alte terapii, nu contează, nu este obligatoriu. Se armonizează. Da, te duci la un control stomatologic o dată pe an, la analize de sânge. Făcând toate aceste chestii, îți vei preveni realele afecțiuni. Pentru că am spus, prevenția este mult mai ușoară, mai puțin costisitoare și cu o șansă de reușită mult mai mare. Exact. În schimb, ce tratamentul este la polul opus. Da. Ce zic, mulțumesc foarte mult de toate informațiile date. Eu, când m-am uitat acum un pic spre ceas, zic, cum adică a trecut așa de repede, mi se părea, zic, măi, cred că avem vreo 40 de minute, dar cred că avem peste 2 ore. Informații valoroase de la Cristi. Unde te găsește lumea? La Optimize Body Center și pe Instagramul meu personal. Acolo mă puteți găsi pentru consultații, sfaturi și orice ține de domeniul sănătății și al wellness-ului. Și cu un like și un share, bineînțeles, la tot ce v-am dat aici. Și subscribe. Și subscribe. Vreau să vă mulțumesc pentru că ați stat până la final. Îi mulțumim și lui Cristian pentru disponibilitate și volumul enorm de informații. Eu îl cunosc de 5 ani. A dat mult mai puțin aici în timpul pe care l-am putut aduce prin intervenția lui. Vreau să vă mulțumesc și până data viitoare nu uitați sfatul lui Cristian și sfatul meu, spor la mișcare și cât mai multă atenție către sănătatea voastră.